Au apărut destul de multe seriale legate de ce s-ar întâmpla în viitor și atunci a apărut și Altered Carbon modificat, pentru că așa l-au tradus ăștia de la Netflix, ăștia în română. Și merită să-l vezi, ținând cont că există și Black Mirror, ținând cont că ai putea să vezi și Blade Runner, cele două filme. Și mai sunt câteva care îmi scap acum, sunt foarte multe legate de viitor. Deci merită Carbon modificat. Sună penibil, știu, dar asta e, ne descurcăm cu ce avem. E bine, stai și până la final și o să afli dacă merită să încerci câteva episoade, măcar primele 2-3. Eu cred că e suficient ca să tragi o concluzie, dar până atunci, hai cu intro-ul. Vă spun sincer de pe acum că eu până să văd acest serial nu m-am uitat la trailer, chiar nu eram curios de serialul ăsta. Și apoi mi-a apărut acolo la ce a apărut nou pe Netflix, am citit descrierea și am încercat primul episod și mi-a plăcut super mult. Deci vorbesc la mult cel mai serios. Este, vă spun de pe acum, e un serial bun și merită, e acolo. Cred că pentru mine e în top 10 seria de pe Netflix. Nu știu dacă chiar în top 10, pentru că sunt și cele de la Marvel care sunt acolo printre primele, și cu Black Mirror, care o să apară recenzia cât de curând, acum sunt la sezonul 4. Dar acum vorbim de Carbon Modificat. Ca să vă spun povestea pe scurt, e bine, este vorba despre un viitor în care tu îți poți salva memoria și să-ți transpui cunoștința în alt corp. Și acest corp poate să fie mai tânăr, mai în formă, mai bătrân, mai slab, în funcție de acțiunile și ce ai făcut tu în viața anterioară. Cam asta este ideea principală. Sună interesant, am mai auzit de lucruri de genul, doar că ei au făcut-o foarte bine și nici nu este foarte lung serialul. Are 13 episoade. Mi se pare că de o oră sau de 40 de minute, nu sunt sigur, pentru că l-am văzut cam acum 2 luni, ceva de genul. L-am văzut cam acum, a apărut oricum. Și este personajul ăsta care e un chinezoi în primul episod cu gagica sa. El era un asasin și ea, cred că tot ceva de genul, nu ne zice prea multe despre ea. Dacă auziți un bârâit, vă spun de pe acum, se randează clipul cu Ready Player One, pe care sper că l-ați văzut. Dacă nu l-ați văzut, o să vă apară la sfârșitul clipului, sau o să las eu un link mai jos în descriere. Că tot vorbeam de descriere, nu uitați să te abonezi și toate astea, dar să ne oprim aici cu reclamă și toate astea. A few moments later. Deci ei sunt bine mersi și brusc sunt atacați și în final sfârșesc amândoi morți. Iar tipul ăsta este transportată memoria într-un corp super șmecher, corpul lui Flag. De fapt și ăsta o să fie actorul principal în cam tot serialul. Mai sunt câteva flashback-uri în care, mi se pare că două, dacă nu doar unul, în care nu mai vedem pe chinezoiul ăla, care e fapt personajul principal, memoria, personajul principal transpusă în corpul lui Flag. Și personajul ăsta nou este foarte impunător, îmi dă impresia că ar fi un fel de John Wick din viitor. Este foarte înalt, are o privire care te sperie, poartă paltonul lui lung așa și e plin de cicatrici și chiar are una și aici pe nas și arată super bine. Și află că i s-a dat un corp atât de bun, pentru că acțiunile lui fiind atât de negative, n-ar fi trebuit să primească un corp de genul ăla. Dar a primit acel corp de la un bogătan. Erau acei boieri care aveau foarte multe copii ale aceluiași corp, de ale lor, sau corpuri foarte bune și erau foarte bogați și cam ei hotărau ce corp primește fiecare om după ce moare. Și acesta, bineînțeles, i-a dat corpul cu un scop și acela e să afle cine i-a ucis unul dintre corpuri. Și de aici cam pleacă toată ideea serialului. A fost o dată ideea cu cum se transpune mintea și toate astea și apoi povestea principală a eroului. Și toată acțiunea asta se desfășoară pe 13 episoade în final și la sfârșit este un twist pe care nu l-am prevăzut, dar nici nu m-a surprins foarte tare, adică nu a fost cel mai plăcut twist, dar a fost binevenit că a fost acolo. Pe parcurs mai apare o tipă foarte bună și o să vezi câteva episoade cât de bună e, atât fizic cât și cu Flag, pentru că nu-i mai știu numele, avea un nume foarte ciudat.
O să vezi dacă ai văzut Blade Runner, măcar unul din ele, eu l-am văzut pe al doilea și vreau să văd și pe primul cel vechi. O să vezi că se aseamnă foarte mult acea lume cu cea din Blade Runner. Și asta nu este un lucru rău, pentru că mie Blade Runner mi-a plăcut foarte mult. Mai este un hotel care face apropo la nu mai știu ce film sau serial, în care conștiința cuiva este transpusă într-un majordom care a controlat hotelul și o să vezi că este cam partea aceea de comedie din serial. Și este foarte, foarte mișto de fiecare dată când apare și apare câteva ori. Mai apar câteva personaje secundare care nu sunt chiar atât de importante, nu au impact major în desfășurarea acțiunii. În principal este vorba de acel bogătan care încearcă să învârtă toate lucrurile astea împreună cu nevastă sa. La un moment dat organizau ringuri de lupte, se punea problema între doi soți și care supraviețuia dintre ei dintr-o bătaie până la moarte primea un corp nou și foarte bun și chestii de astea psihologice, destul de drăguțe, na, pentru un serial de genul să vezi așa ceva este foarte mișto. Finalul a pregătit un sezon 2 și cu siguranță va face sezon 2 pentru că chiar a fost foarte bun. Singurul lucru care am de comentat este că este foarte mult sex în filmul ăsta. Serialul este foarte mult. Și de multe ori mi se pare că e acolo doar pentru a atrage atenția și doar pentru a mai ține oamenii atenți. Și lăsăm discuția asta pe de altă parte. Deci ați prins ideea care este un negativ. Și sincer, din partea mea, cred că asta e singurul punct negativ și nu știu, nici nu-l poți vedea ca pe un punct negativ, doar că, mă rog, merită, merită, e un serial care merită, este cu siguranță un serial care merită văzut, îl puteți vedea într-o după-amiază, eu l-am văzut în câteva zile pentru că n-am avut timp, e a doua oară când încerc să fac recenzia asta, prima dată a ieșit oribil și deși abia văzusem serialul și a zis, hai mă să fac pentru că e un serial care mi-a plăcut și este foarte bine să vorbesc despre seriale care îmi plac. Bine, puteți să vedeți Black Mirror înainte de Altered Carbon. O să urmez recenzie cât de curând, cum v-am spus și la începutul clipului. Dar până atunci, da, Altered Carbon este un serial care chiar merită văzut. Nu o să vă pierdeți timpul și după ce să vedeți, mi-ar plăcea să vă întoarceți în secțiunea de comentarii și să-mi spuneți despre twistul de la final sau ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, să avem o mică discuție acolo în secțiunea de comentarii. Și nu sunt sponsorizat de Nescafe. Și aștept să vină unboxing. Dacă vreți, spuneți-mi în secțiunea de comentarii dacă vreți să unboxing-uri cu Funko-uri, pentru că acum cu Infinity War chiar vreau să le iau cam pe toate, sunt câteva urâte, dar mă rog, spuneți-mi în secțiunea de comentarii, nu uita să te abonezi dacă n-ai făcut-o deja, să dai un share să vadă și prietenii tăi și ne vedem cu o altă recenzie la foarte posibil Assassin's Creed Origins. Încă mai joc din el, încă vreau să-i caut părții negative, pentru că nu prea sunt și e un joc foarte mișto, deci...